Bune, foarte dimineața. Băieți, eu și vlog acum. Da, la 3 noapte, super. 3 dimineața, vezi. Azi n-am filmat vlog pentru că ieri am postat un challenge pe canal. Uitați-vă la buza mea, să nu vă jucați cu sticla de Coca-Cola, vedeți? Eu tot am pățit asta. Eu am făcut așa și mi s-a umflat tot asta așa. Și nu m-am dus la școală o săptămână. Da, băi, dar urât arată. Azi venit, credeau că pe mine cineva m-a pălit în față. N-am făcut așa curat, am venit acasă, am fost azi în ospiței și a fost tare super. Am venit acasă și pot să facem curat. Roman și cu Jad m-a ajutat foarte mult. Mersi mult. Uite ce gâză acolo. Cum să o dăm jos? Ce gâză? Dă eu. Da. Asta dă eu. Amen. Nu, hai tu, Jad. Numai că very careful. Podul să nu mă scărești. Ia ce ai și încună. Ce să gâză? Dați eu a doua, te rog eu. Nu știu, am zis, deși să nu începem mult să filmez vlogul, să vedeți ce se întâmplă la noi la ora 3 dimineața, când voi dormiți, toți dormiți. Numai dinari somn, uite cum zburdă. Azi a fost ziua lui Valentin și n-am mai fost la ziua lui de naștere, pentru că am fost în ospiței, a fost așa de fain și ne-am reținut și asta e bine. Și s-a așa ciudat cu buzele astea, parcă o fată din China, numai că n-am pudră de asta albă pe față. Se vede că e dimineața, se vede că e dimineața. Așa классный верный шпунă. Ia ca și ochii mei foarte aproape. Di, salut, Di, ce faci la ora asta? Di, de ce nu dormi la ora asta? Mie așa de tare îmi place desenul ăsta lui Roman care mi l-a dăruit. Voi deja ați văzut challenge-ul care l-am postat ieri, dar eu încă le editez. Pe azi nu știu ce planuri am, sincer. Pot să vă spun planurile mele. Să editez challenge-ul, pe urmă mă pun cu Jad să privesc vreo 7 episoade. 7 episoade. Finisem sezonul. Eu azi am dormit vreo 3 ore. Și uitați și sunt nebun eu. Deja 2 zile la rând dorm 3 ore. 3 ore, 3 și ceva. Copil nebunatic este Di. Ei, copil nebunatic. Di. Yeah. Di. Hai să facem un ceai. Și așa aprinde? Eu nu știu cum am vrut, nu știu de ce am vrut să eu așa, da? Să fac așa, uite. Nu așa se face. Apeși. Dar pe eu nu prima dată aprind, dar putem pune. Uitați-vă la toate degetele mele, vedeți? Și degetul ăsta este foarte ciudat. Ia uitați-vă și cu dânsul. Oh my god, ce ciudat. Și el aici crapă, e ca și sus tot crapă. Câteva zile în urmă, degetul ăsta foarte tare mă durea. Mama mi-a pus compres la deget. A început parcă să-mi treacă, pe urmă a început mai tare să mă doare. Și acum el arată foarte ciudat, după cum vedeți. Părinții mi-au spus că asta mi-a apărut de la o infecție. De exemplu, cineva nu s-a spălat mâinile când a fost la toaletă, o dat noroc cu mine și mi-a apărut chestia asta pe mână. Nu știu dacă e o infecție, că cineva nu s-a spălat mâinile și chestii de genul, dar cu ocazia asta vreau să vorbesc despre ceva foarte important. Foarte des când eu plec la cinema să privesc un film, intru în toaletă să-mi fac chestiile și eu în fiecare dată îmi spăl mâinile. Și practic în fiecare dată când mă duc la toaletă la cinema, cineva iese din cabină, își face alea cu părul, nu-și spală mâinile și iese afară. Și eu mă gândesc, măi, pe urmă tu mănânci popcorn, dacă ai copii, mai pui mâna la copil la față sau dai mâna cu care ai făcut treabă cu copilul tău și așa el poate să mă lipsească de diferite boli. Pur și simplu spălați-vă mâinile. Nu contează, ești mare, mic, ai ieșit din toaletă, a fost repede, a fost cu mare, mic, trebuie întotdeauna să speli mâinile. Chestia asta nu e de glumă, sincer, spălați-vă mâinile în fiecare dată. Pentru mine spălarea mâinilor a devenit un viciu foarte bun, de când eu eram în clasa 5, dacă nu greșesc. Și de fiecare dată când mă duc la toaletă, eu nu pot să ies din toaletă până când nu spăl mâinile. Ia uitați-vă, chiar și de spală pe mână, vedeți? Tu te speli pe mână? Bravo! Tu te speli pe mâini? Acum. Nu, de fiecare dată când ești din toaletă. Giada, tu? Și normal, și știm că trebuie dați mâinile sau ceva. Tu și chiar așa de petros ești. Foarte corect, bravo. Da, nu știu. Sigur? Bravo. Giad. Da, nu știu. Haide. Am făcut numai și un drop test cu iPhone-ul. iPhone-ul meu eu o să-l port fără husă, nu știu, îmi place așa fără husă. Trenulețul. Am meditat challenge-ul care voi deja l-ați văzut ieri. Eu l-am meditat azi. Roman aici doarme de somn. Doarme de somn. Apoi doarme de oboseală. Bă, ăsta e cana mea preferată care... Nu, de fapt, ia! YouTube, cana mea preferată. Ce faci, Roman? Îți băhlești capul dacă nu dormi. Apoi vrei să mergi cu noi să privești serial? Vreau, dar... Vreau la cât? Jad! Mă pun cu Jad să privesc Scream. Un episod și pe urmă ne culcăm, da? Un episod. Roman de-am doarme. Bietul Roman. Vai de capul lui. Vai de corpul lui. Și de capul lui. Bună dimineața, noi ne-am trezit la ora 3. Cât e? 4?
Da? Da, e 44. Și ai crezut? Nu v-am mai trezit, eu la 12 trează. Da, eu am văzut că tu erai activ pe Facebook acum. Apropo, vreau să vă arăt ceva. Am aflat că chestia asta se numește cazan. El este nou. Până când el nu funcționează, trebuie de pus gaz acolo și în priză să-l pun. Săptămâna viitoare deja să pună gazul. Dar până atunci, eu nu am apă caldă. Noi avem două variante. Prima este să ne ducem sus să facem dușteți, dar eu mă simt cam incomod, nu vreau să deranjez sus pe nimeni. A doua este că noi să fierbim apă caldă, a să punem într-un lighean și să facem duș așa, pe rând, logic. Eu mă duc primul, no problem. Ți-ai făcut vreodată duș așa? Nu? Roman spune că vrea cu apă rece să speli. Serios? Eu tot pot, de pentru ce? Nu. Da, dacă atare când ai să o gripă, Băi, asta e călire. Fierbe apa, scoatem chestia asta, o punem aici și haidem să facem duș. Jad, you wanna see how? da. Băi, să nu mă opăresc. Uite că așa, cred că mă destul. Și acum punem apă rece. Și așa se face duș. Normal. Oh, super, super. Cum faci duș? Cum fac duș? Da. Ieși afară? Nu, da. Hai ieși și eu fac duș, gata. Mac, tu tot ieși, te rog. Hai ieși. Next, Roman. Tu Jad următorul. Eu. Mi-am năgeat să ne torni cap, dai li. Nu, uite așa îți speli. A, cu apa? Da. Cu mâna? Da. Băieți, știți că e întuneric deja afară? Da, știu, dar n-am ieșit afară. Noi ne-a trezit nu de mult. Hai, succes acolo. Noi am făcut test duș. Mă duc acum în oraș să cumpăr cadoul lui Valentin. Iar uite-l cum arăt. Doamne ferește. Nu-mi vine să cred. De-am întuneric afară, Bă, știi? nici n-am văzut ziua zi. Și e ora 7. Care dimineața dacă ne-am trezit la 3? Eu poză la Mac și dimineața ne spălăm și omul zice că care dimineața e ora 4. Afară este foarte super. Nu este frig, dar nici cald, dar numai ce Dorin m-a invitat la film, așa că să plecăm la un film. Și poți să faci toamna când e întuneric afară și nu poți să faci nimic practic. A? Să îngheți? Dar și amul nu-i frig, așa? It's very good. Întregi că te leacă buza mea, așa de ciudat, nu știu, vreau mereu să întreacă. Și după asta, băieți, trebuie să mâncăm undeva, așa? Da, băi, n-am mâncat nimic azi. Numai ceai am băut. Ceai. Și tot ziua la 4 ne-am trezit. Da, dimineața, nici dimineața la 4 n-am mâncat, nici am seara. Da, așa că trebuie să mâncăm ceva din părat. Noi suntem în trolebuz acum. Da, așa de crudă. Da? Nu. Numai că am luat un trolebuz greșit. Trebuie să luăm altul. Da. Și? El așteptam să-ți dau, voi oricum v-ați suit. În spatele nostru mai este un trolebuz, așa că să ne coborâm aici și să luăm alt trolebuz. Ți-e foame? Da, n-am mâncat la ora 4. Am luat niște focuri de artificii. Gea, tot ți-ai ceva? Numai că e ceva, Da? Hai, acasă ne distrăm. Ia uitați-vă, vine Crăciunul, o decorat ecranul. Ăștia de fapt sunt pixeli morți. Da. Am fost la film, cu mine a fost Dorin. Filmul a fost tare interesant. Se numește Accountant. A fost interesant, așa? Da. Super filmul, sincer. Cât am privit filmul, buza nu ne-a trecut. Sper că mâine o să treacă. 2 ore Da, v-am arătat că am cumpărat focuri de artificii, niște buhnituri de astea. Să vedem dacă să le buhnim azi sau poate mâine. Dar dacă azi nu se vede deja mâine, așa? Da. Sincer, azi ziua a fost așa, pe o linie, nu știu, parcă nu s-au întâmplat chestii. Wow! Vlogul de azi e așa, mai lin. Pa, Jad! Plecăm acum acasă. See, sir? Încă o dată. Opa. Ciao, mersi mult, Dorin. Și băieți, ducem acasă? Da. Și noi suntem acasă. Roman vrea să înveți cum să faci curățenie în baie. Da, Roman? Da. Da? Că pe viitor știu când vin la ele. Amui așa și... Apoi arătăm. Oho, câte murdărie din baie. Ieri au făcut de 2 ori curățenie așa. Jad și Roman. Foarte bravo. Eu n-am știut. Bravo, Eli. Am înțeles de azi înainte. Așa să fac și eu. Dici faci. Max faci. Amu după curățenie. Mai bine? Cam da. Cam așa și eu ieri. Nu știu dacă voi știți, dar eu privesc serialul The Vampire Diaries. Este un serial tare super. Asta e deja 8-le ani de când îl privesc. Acum este sezonul 8 și au ieșit 2 serii și mă pun să mă uit. Dar tu și nu voi știți? Vreau Scream. Ce să faci? Scream. No, The Vampire Diaries pentru mine e mai important decât Scream. Ai știuți? Ce știuți? The Vampire Diaries. The Vampire Diaries. Nu știu ce... Vampire, băi, vampir. Și te nervez. Dar mai întâi de asta îmi fac un ceai. The odometer only got 3 miles on it. That's strange. Maybe that means something? There was a news story about this area a couple months ago. Some locals cried miracle when a nearby creek ran red with blood. It turns out there's a slaughterhouse with a drainage issue nearby. They closed it down. How far from the crime scene? Exactly 3 miles. We'll go check it out. I'll call you back.
walking out the door right now. Oh, no rush. You're not late yet. But have you heard from Lark? His phone's been going straight to voicemail. Yes, Elaine, he's okay. He's just geeking out on the job. That's weird. You don't think the girls would think that? Why? What's wrong? I knew it! I freaking knew it! I felt why. So that's why you went and like turned the lamps on? Yo, I didn't even see the camera there. Îl sunam pe Jad pe număr ascuns, știi? Măi, ne faci eu, Alioș, El scrie cum a făcut. nu, cu Alex. I pranked you. Ți-a plăcut prank-ul? Mi-a plăcut ideea că tare. Nu, cum? Și fetelor, vreți la viceu? Fetele vrea la viceu. Hai, hei! Dacă acum noi trebuie să ne ducem la magazin. Să luăm chips. Cu Jacques. Păi, eu Jad. și parchești cochii. Băi, Jad. O ieșit Ilie. Da. Yes, am ieșit. Haidem. Dar ce ai făcut? Am făcut pipi mai aici. Treaba mijlocie, băcan. Am privit un serial iară. Good night, Jad. Dar nu arăta exclusiv. Roman deja de mult timp doarme. Și aici numai ce-a venit Din. Eu dormit în camera mea. Și-mi place când caște. Noapte bună, Din. Ia să închid vlogul aici. Cu voi a fost Ilie și noi ne vedem mâine. Pa, pa!